ziua, dragi prieteni! Bine v-am regăsit la emisiunea Casa Mare și alături de dumneavoastră sunt eu, Tatiana Nidelcu. În ediția de astăzi vom face o călătorie în satul Dălinskaya, raionul Reni, unde vom avea ocazia să vizităm Casa Mare a lui doamna Ana Gheorghiu. Iar mai târziu vom afla de la doamna Aculina Curțeva cum se gătește mâncarea tradițională. Fiind în ospiție la doamna Ana Gheorghiu, noi am rămas încântați de broderiile care ea le-a cusit. Din momentul când mama ei în copilărie a învățat-o să ție acul în mână, ea a cusut toată viața. Și ultima lucrare a cusit-o la 65 de ani. Acum ea are 70 de ani și deja nu mai vede așa de bine, dar le păstrează pe toate în Casa Mare. Bună ziua! Bună ziua! Suntem bucuroși că am ajuns la dumneavoastră în ospiție. Vă mulțumesc din toată inima. Vrem să vă prezentați la spectatorii noștri și să povestiți o leacă despre dumneavoastră. Cum vă numiți? Mă numesc Gheorghiu Ana Stepanovna. Sunt născută în selul Dolinskoye, Anadol. Înainte se numea Anadol. Așa. Acum, eu am învățat, eu am început să învăț din clasa 1 până în clasa 8. Eu am terminat 8 clase. Și m-am dus, am terminat cu 8 clase. După ce am terminat cu 8 clase, m-am dus la duiarcă. Am început să lucrez duiarcă. Porma, nu ne-a plăcut duiarcă, m-am dus la porci. Și am lucrat acolo o grămadă de anișori. Porma, am avut asta, când m-am maritat, eram gravidă cu Valea. Câți copii aveți? 2 băieți am, o fetiță și un băiat. Valea o am și Leonia. Eu când lucram duiarcă, eu am lăsat fata de 9 luni de zile cu mama soacră și m-am dus să lucrez mai departe duiarcă. Porma, nu ne-a plăcut așa duiarcă, că am lăsat fata singurică acasă și eu am lepădat duiarcă și m-am dus la porci. Porma, am lucrat o grămadă de anării, nici nu știu cum asta, cât am lucrat. Am lucrat până în 77, am lucrat când l-am născut pe Leonia. Dar ce ați lucrat? La porci eu am lucrat, până am născut pe Leonia. Adică tot lucrul a fost în colhoz. În colhoz. Porma, după ce am născut pe Leonia, eu am stat un an de zile acasă. Porma, m-am dus cu băiatul la Sadic, l-am dus la Sadic și porma eu m-am dus la ei. Și eu am lucrat fetelor până am ieșit la pensie la ei. Și eu am lucrat 42 de ani în colhoz. Da. Înainte nu era decret, adică era numai un an de zile, nu stăteai acasă. Lăsai băiatul sau fata cu cine era acasă, cu mama soacră. Eu mai mult cu mama soacră am stat. Eu am trăit gine cu dânsii, cu mama, cu tetea socruniu. Ei ne-au făcut casă. Am avut un om bun, lucra și el tot la colhoz, lucra. Și așa am trăit amândoi 49 de ani. Când să facem 50 de ani, el nu mai era. Ce să facem? Da. Să aveți sănătate dumneavoastră. Dă, Doamne, ghine, dă, Doamne, mai departe. Da. Aveți lucruri foarte frumoase. De unde v-ați învățat, cine v-a învățat și când ați început să cusiți așa? Așa. Eu, mama mea tare cosea. Și era croitoreasă? Nu, ea și cosea așa cu mâinile. Făcea pentru dânsa cămăși, fartuși și asta. Dar ea tare cosea la gherghef. Eu am avut, gherghef asta e veșcă. Și eu de la mama mea am început să învăț. Noi înainte cu lamba asta coseam. Da. Nu era lunină. Cu lamba ne puneam amândouă. Puneam asta lamba pe fereastră
și ne puneam amândouă. Eu într-o parte și ea într-o parte. Eu am început să cos de la 4 clase. Dar mama dumneavoastră s-a învățat de la mama ei? Nu știu, mie îmi pare că nu s-a învățat. Ea singurică a început să învețe. Ea singurică a început să... A văzut la cineva? Eu nu știu ce a făcut, că ea desemna, uite, înainte era așa, nu canva, dar asa albă și era o carte, când faci un spectacol, nu spectacol, dar carte de asta neagră și puneai pe asa. Aha. Și porma noi... Copiai. Aha, copiam, uite așa pe cartea aia și porma noi luam cartea aia deoparte și rămânea pe asa și mama cosea din capul ei. Uite, pernuța asta, ea singurică o compunea, uite, pernuța asta. Și porma... Adică pe perna aceea sunt elemente numai, da? Luate de undeva. Da. Dar singurul desenul e strânsă de dâns, așa. Da. Ea singurică desemna, ea tare îmi desemna. Și pe urmă eu am început să cos din clasa a 4-a. Eu, de tare ce-mi plăcea eu să cos, mă duceam la școală cu daroșca în geantă și mă puneam la bancă, școlarii făceau lețele. Eu mă puneam și coseam sub bancă, coseam la vieșcă. Nu v-a prins niciun învățător? M-a prins învățătoarea, era în clasa a 4-a, era Elena Ilicevna, o ți-o minte. Și ea m-a scos la tablă și i-a spus, de ce tu nu înveți lecțiile? Tu de ce coși? Dacă mie îmi place să cos, eu nu vreau să învăț lecțiile. Așa. Acum îl cheamă pe Alexandru Simionovici. Asta era director la școală? Școala era, directorul școlii era. Și vine și mai duce la cancelare și porma spune, ce faci tu? De ce tu nu înveți? Mie nu-mi place să învăț, dar eu vreau să cos. Și ne-a luat Daroșca și Gherghiefu și ne-a pus în cancelare, la dânsul în cancelare, și când am terminat eu clasa a 4-a, ne-a luat, atunci ne-a dat mie veșelca și Daroșca. Dar eu acasă de acum am început să cos altele, nu mai mă duceam cu ele la... Și asta care eu am cusut, da, asta care eu am cusut, e la club Catiușa. Așa e o dorușcă lungă, așa e, mie-mi pare că eu la club am dat-o. O țiu în minte prima dată. Și porm am început de acum mai tare să cos, și am început de acum știa mai tare să cos. Mă duceam la fermă, tot coseam. Mă duceam la deal, tot femeile se odineau. Eu coseam pe sub butuci. Așa ne-a plăcut mie tare să cos. Și uite așa până în ziua de azi. Eu și acum pot să cos, numai că nu pot să văd așa. Da, cu ochelari mă țincă, da? Asta Iisus Hristos. Acum la 65 de ani, eu am cusut-o la 65 de ani. Eu acum am 70 de ani și are 5 ani de zile de cât am cusut-o pe dânsa. V-ați făcut o icoană. Da. Și la mama mea, eu tot am învățat tot. Și pe urmă eu am început singurică să cos, nu mai pe urmă a început lunina, a dat lunină în sat și eu am început de acum... O, bucurie, toată noaptea! Da, toată noaptea. Eu acasă în partea slantă la mine, când a trecut tocmai la 4 dimineața mă culcam, eu toată noaptea coseam. Că așa ne-a plăcut tare cusuturile. Da, era casa atât înfrumusețată, mă tincă și covoare și... Dar eu la mama mea, ce am văzut la mama mea, crivatul, pernele, tot, eu n-am vrut stencă.
Mie nu ne-a plăcut Stenca să stau aici. Dar eu am vrut așa crivat-o, piernele, să nu arunc nicio cârpă. Eu când văd la altele că eu mă duceam la femei acasă și spălau pasuda cu cârpi de astea care coseau, mă dorea inima, eu nu puteam să... Asta e muncă. Da, asta e muncă și ochi scoși, dar eu n-am aruncat o cârpă, nimica n-am as. Tot am adunat și tot am... Da. Că ați păstrat. Eu când m-am măritat în 68, eu am avut 11 de-astea râmci, 11 râmci și 8 pierne, așa se jucau înainte. Da. Și piernuții de astea era atunci când am luat-o, asta era atunci, asta era atunci, asta era atunci. Este amândouă spunești. Da, că asta era adică pictată. piernele este de la dumneavoastră din zestri. Da, nu, acum nu le-am cusut acum. Asta de când m-am măritat eu în 68, eu le-am prăstat până acum le-am prăstat. Dar uite, asta eu am cusut o singurică în coace, la mine acasă. Da, deja după nuntă. După nuntă, la mine acasă. Că eu am dat-o lui fata mea. Zic, na, Valea, să o iei acasă, să o pui acasă, să ai măcar amintiri. Și i-am dat și lui Inga o pernuță. Asta e a lui mama. Uitați-vă, eu nu știu cum e aici cusută. Tare îmi place margina. Eu când văd că mărginuța asta câte... Păi asta e a lui mama. Nu, eu nu zic a mea, că eu nu mă lau. Eu nici nu știu cum să spun. Așa era aici, asta e ruptă. Și eu am pus așa o crăpuță. Și uite, asta e ei. Uite, așa e ei. Foarte frumos. Da. Și foarte neobișnuită, într-adevăr, e cusută. Dar ea cred că ea număra, uite așa, hirile astea. Da. Ea hirile astea le număra, nu că a pus camva, și de asta număra hirile astea care e aici. Da, eu am înțeles. Da. Asta e de a lui mama mea. Da, așa. Da, cu canva era și mai ușor. Așa, da. Asta așa se vindea la Bolgrad. La Bolgrad, când eram noi fete mari, noi ne duceam la Bolgrad și le cumpăram, erau așa pictate. Și noi mai ușor cum spui, le coseam. Da, erau făcute de desenul și numai cu acu, îți alegi de care culoare tu vrei? Nu, ele și desemnate așa. Erau cu culoare. Toate culorile, ce culoare e aici, așa era desemnate. Și noi de atâta noi coseam asta, tare era ghine, dar uite... Era ușor de coset. Da. Și asta e tot adniutnăie glasche. Ați făcut ca fața de piernă. Da, cu fața de piernă, dar numai că aici e alt fel de culoare. Asta de acum se numește aniutnăie glasche, că de ce că e cu lileciu și cu galben. Da. Foarte frumos. Da. E interesant făcut mijlocul. Uite așa, uite, iei acul și după ac învârtești așa. Pe singurac. Și pe urmă dădeai în jos pe ață. Și să rămâne ața sușită. Da. Și ai bagat-o. Da, și ai vrut-o așa, da. Frumos, tare. Și am avut încă o pernuță de asta, că tot, eu 3 de astea am avut până când m-am măritat, când am făcut nuntă. Dar când mi-a murit moșul meu, așa de tare mi-a fost drag să-i pui pierna sub cap, tot cu sute. Zic, lasă aibă și el amintiri de la mine. Și uite așa ea. Și de atât am pierdut o de asta, de la moșul. Și aici e tot, aici e mama cusut, mama mea cusut. Uite, asta a cusut mama mea. Ea a fost, eu când m-am măritat, eu când mă ajungeam duiarcă, ea vrea să ne facă, înainte când era, puneai deavur și noi puneam ștergar așa. Și noi trebuia să cosim înainte ștergarul, lung așa. Asta care, cum spune, la vornișee la da. Și uite, mama mea
ea vrea să încoasă ștergar pentru nuntă. Aha. Eu ce m-am măritat și ea n-a mai dovedit să facă ștergarul. Ia ca așa. Da. V-ați sălit mai repede. Da. Și uite, nici nu l-au mutuit încoace. Aha, asta e ca începutul să primești. Da. Asta e începutul și acolo trebuia să fie mai departe. Și mama n-a mai putut să mai muntui asta. Da, și, așa și-a rămas. Da, și eu a făcut-o ca față de piernă. Și eu l-am pus așa că să nu se piardă cu sutura ei. L-am pus aici că să o am amintiri de la mama mea. Foarte frumoasă amintiri. Asta ne-a rămas, uite, de amintiri. Uite, asta, eu nici nu știu de când e asta, nici nu știu de când e asta, că e de acum e de mult asta. Da, e ca la bunica mea tot erau ăs de ea diferite. Nici nu e anul, nu se vede. Da, nu se vede, uite, asta ne-a rămas. Dar și culori frumoase. Aveam eu culori frumoase, tare aveam. Eu aici am și un batic, dar nu era ață. E ca asta aurie care ați folosit-o la icoană, Matilde, Am da? avut altă fel, dar le-am dat la altele femei. Când vor rămas, Norma mea, de la oricine chiză, am trimis posilcă și i-am dat toate măcărările. Eu dacă n-am știu ca să veniți, eu mai lăsam la mine. Da. Las că nu-i strașnic. Măcar așa să vedem. Covarele este asta, sute de dumneavoastră ori de... De mama mea. Eu nu spui minciuni, că nu trebuie, că eu nu știu așa. Nu, eu vă întreb. Dar mama mea spuneți. aveau oi și lâna o lua și o spala, o scărmana, o îndruga, că ea tare știa să îndruge și să toarcă. Ea tare era femeie capabilă. Așa, eu cred că zic ca mama mea, cred că n-a fost așa nimeric în sat. Plăcintă, sarma, casă-i casă, tot era. Și uite, ea singurică, făcea culorile singurică, lua boiele de la țigani și le herbea tortul, acolo îmboia oaia și le usca și pe urmă începea să țese. Ea tare mult a țesut și tare mult a... Da. Și desenul e tot așa, undeva o văzut, undeva singur s-o gândit, o s-o cotit. Da. Și eu prima le-am luat și le-am luat la mine și le-am pus la mine aici în casă, lasă să fie ca amintire, să fie ca casa mare. Eu n-am vrut așa, știe încă ceva, dar eu să fac așa casa mare la mine. Cum era la părinți înainte? La părinți înainte, uite așa, cum era la părinți, așa am făcut și eu. Mâncarea națională este o parte importantă a tradițiilor moștenite. Și bucatele ce se găteau în casa noastră părintească vor fi tot timpul cele mai preferate. În continuare, vom arăta cum doamna Aculina Curseva din satul Dolinska gătește ciulamaua și mămăliga, după rețeta bunicii și mamei sale. Bună ziua! Bună ziua! Îmi pare bine că ați venit, mă cheamă Aculina și vreau să vă fac cunoștințe cum gătea bunica mea, mama mea și acum gătesc eu pentru nepoatele mele. Vreau să vă pregătesc ciolama din pui tânăr și începem să facem ciolamaua. Haideți! Am tăiat un puișor, l-am băcățit, acum să dăm foc mai tare, punem o țără de ulei. Poți să trecem cu un coace? Îl prăjiți anume în ceun. În ceun. Turnăm ulei. Ulei de floare de soare. De casă ulei. Da. Acum el o țără de răsărită. Acum el o țără să ardă și punem bucățelele. Puișor tânăr. Ce bucăți din pui le punem? Ce bucățele? Copănașe, aripioare, copănașele astea. Puișor foarte, foarte fraged. Adică și chișoarele, tot merge tot merge. Și rânză, și ficatul, și picioarele, și gâtul, și cap, tot merge. Все. Gata. Da, punem bucățelele. Tot așa, le-am pus.
Și acum luăm o lingură. Deci iau eu un știrgărel, n-am găsit eu. Nu l-am găsit deodată. O prăjim frumușel. Îi punem o țără de sare. Încă o leacă să părpălească și apoi mai punem o țără de sare. Și specii mai adăugi? Piper negru, îi punem piper roșu, îi punem petrușcu, leacă de leușteană, îi punem să fie gustos. Acum îi punem o țără de sare, să rumenească el mai bine. El foarte repede se pregătește, că e tânăr. E tânăr cu coșelul și repede tare să face ciolomau. Da, că din cocoșul bătrân se faci și răcitură. Răcitură facem din el, răcitură, da. Facem la Paște de răcitură din cocoș. Mai punem o țără capac, cât mai repede. Mai amestecăm o țără. Și apa pe urmă o tăieți? Da, o țără acum și acum încep să tai ceapa. Până se prăjește el, eu tai ceapa și o tac. Acum mă pui să tai ceapa eu. Eu uite așa o tai, uite așa. Mai mărunțică, ea mai multă zeamă să lasă și mai gustoasă. Ciolomau iubește foarte multă ceapă. Atunci e gustoasă când are ceapă. Să lasă zeamă de la ceapă și îi dă gust. Așa facea bunica mea și m-a învățat să ți udești așa, să nu-l tai, să fiu atentă. Da, da, cu cuțitul. Da, trebuie să fim atenti. Tac, mai stai. Dar și cuțit interesant aveți. Da, asta e special bucătărie. Eu numai cu așa cuțite mari lucrez. Cu mititele nu pot să lucrez. Dumneavoastră doar sunteți ca bucătar profesional. Da. Pregătiți la sărbători. La nunți, la sărbători mari pregătesc. 43 de ani am lucrat și încă mai lucrez la ospătărie, la școală, hrănesc copiii. Care au fost cele mai interesante bucate care le-ați gătit? Foarte interesante a fost când am făcut sarmăluții cu frunze de viță și le fac foarte frumoase eu. Și faci mărunțele ori mușcate? Mărunțele și le fac așa rotunde, așa cu ciup le fac, ca trufelea. Știți? Deci foarte interesante. Și toată lumea se miră. Cum le faci? La mine așa s-a deprins mâna, așa mama făcea mea și pe mine m-a învățat așa să fac sărmăluțele frumoase. La noi tot socoate că cel mai bune, adică cât e de gospodina bună, cu atât mai mărunțele trebuie să le faci sarmalele. Dacă sunt mașcate, dar nu zici că e așa, mai repede le-au făcut ca... Repede. Da. Le fac mămcheluțe, la toți le place și eu singur mă stârui să le fac bune. Trebuie ceapa să înrumenească? O țără să rumenește, o țără o leacă, să moaie. Și pur mai punem făină, o țără, piper roșu îi punem. Nu înroșiți cu de la pătlăjele roșață? Ciolomau nu. La ciolomau pui numai piper roșu sau tamat de piper pui. Da, așa pui. Din paprika, care dulce să fie, să care nu de fie casă iute. să fie, da. Da. Tare iubesc nepoțelele mele. Iubesc. El se primește în zama și e carne, e moale, e plină cu zeamă, cu soc are. Da. Pot să... E foarte gustoasă. Suci fiecare os. Osișor. Fiecare osișor îl sug. E gustos. De obicei, ca la cioloma, ca un garnir, ce se poate de făcut? Se poate de făcut o leacă de pirea. Fetele mele iubesc tare fidea. Le fac fidea, prostă fidea. Gricică, nu cel mai mult merge la cioloma în pirea. Din cartofi. Fac. Și mămăligă. Și mămăliga asta în primul rând ea merge. În primul rând mămăliga. La copii le fac pirea, dar noi oamenii, ele nu prea
nu înțeleg gustul de mămăligă, că ele sunt fetele de la oraș, de la Odessa, sunt venite la bunică și ele mă întreabă ce e asta. Eu pot să le rămuresc, asta e cașă de făină de popșoi, cu ruznă cașă, așa le lămuresc. Că nu înțeleg ei ce mămăligă, că de alte mamă sau măcar numai mămăligă cu lapte acru și cu brânză. Dar ele nu, ele sunt fetele, mă să îi spui lui fata, mamă, tu le gătești? Mamă, n-am timp, mama, eu n-am timp să gătesc așa cu vremea tale. Ei atunci trimite la mine să le fac eu mâncare. Și să duc acasă și spun, mam, la bunica așa e de gustoasă mâncare, ea face așa, ea face așa, ea ne face chiroși, ea ne face aia. Le place mâncarea de sat, le place mâncarea de la bunică și așa fetițele. Noroc pe urmă să le gătească mamă ceva. O rog, mama fă-ne plăcintă de-a lui bunica, fă-ne sărmăluții de-a lui bunica, mâncare mai mult de asta de casă, știți? Ele cum fac un borș, o supă așa, dar ele mâncare de casă, vor sărmale, plăcinte. Cioloma. Cioloma. Cioloma iubesc. Acum puișori să ajung și eu le tai și rib de ușor și ele fă-ne și o le grea. Eu zic, eu fac mămăligă, dar ele nu grea fă-ne. Cea mai iubit, e ca plăcut și gustoasă mămăligă, eu o țin minte când mama făcea scrob în tava și e pe jumătate de tava făcea scrob, dar pe altă jumătate jumeră le prăjea. Da. Și e ca noi facem ursuleț, noi punem așa ca luăm o lingură de mămăligă, o topșăm cu mâna și pe urmă punem pe mijloc ori scrob, ori brânză și o strângem, o facem ca o gogoașă și e ca o mâncam. E ca asta era așa, gust din copilărie, știți? Eu le făceam mămăligă, când erau copiii mei, mămitei, le făceam mămăligă, o răsturnam frumos și pe urmă luam, o tăiam așa frumos, cum să tai tortul. Și puneam un sloi mămăligă, pe urmă le puneam brânză și o leacă de un soric așa. Pe urmă iar mămăligă puneam, iar brânză, iar un soric și iar, și le făceam 3 sloi. Și le puneam într-un supnic mare, le puneam lapte acru de oaie. Și le tăiam, ea se punea frumos așa, și o tăiam cu o țișoară așa, și se punea să treugolic și le puneam lor în farfurie și ei luau cu lingura lapte acru și puneau și mâncau frumos de acolo. Și așa le plăcea și acum a fost acasă și ne spunea, fă-ne mămăligă de aia care ne făceai în copilărie. Zic, vă face mama și le făceam, tot așa le-am făcut. Și o ceapa noastră se rumenește câte o leacuțică. Ca să fie foarte gustoasă, puișor tare tânăr, tare. Ca să prăjească carnea mai bine, trebuiește cu capac ori fără? Fără capac, ea mai bine. Ca să nu strângă apa, da? Da, dar ea să evaporește toată apa și ele se rumenesc și să fac frumoase. Amintre ele hierb mult, dar el e puișor și el nu trebuie să hierbă mult, el trebuie să rumenească și punem ceapa și el pe urmă așa se tușește, să punem o țără de apă. Dar dacă îl hierbim cu capac, îl tușim cu capac, toată carnea se desface după oase. Так, la noi de acum s-a rumenit o țără. În coleacă așa mai lăsăm, să nu se ardă ceapa. Îi facem așa frumos. Tavaua asta așa contemporană, cum sunt amul din cheatră, ca și părere dumneavoastră aveți? Ce-i mai bun? Este care apar noi, tăviele și un... Astea care sunt din vechi, din bătrâni. Uite, asta se ceunelul lui bunica mea era. Avea o toartă de sârmă aici și ea cu el făceam, cu umbla cu dânsul, tot timpul el făcea. De ce? Ea spunea că mâncarea în tuci, uite care ceaunul de tuci, cum așa se numește, cel mai gustoasă mâncare. Ciugun, chiar el... Da. Mai am încă unul tot, ala de acum e negru, dar tot în el fac mâncare, că ne drag de el. Dar în ziua de azi chiar nu găsești din ciugun de Am ciugun de alea de tuci de-a lui bunica, încă mai am, dar alea de acum sunt negre. Dar asta a fost mai prăstat la bunica, mai prăstat așa și eu l-am... Era cu o sârmă legată, i-am scos sârmă, eu l-am frecat și îl țiu, așa. Că el de acum, vă uitați, și el de acum e negru, dar îmi place de el. În alea mâncare se face gustoasă tare. Acum punem o țără de piper. S-o dat pe la o parte de la foc, nu-i strașnic? Aha. Uite așa.
Punem Deci asta e paprică, e dulce, nu vine iute. Nu. Asta e dulce, paprika. Iute nu fac, nepoțilele nu mănâncă iute. Facem dulce tot. Puleacă așa să asta el și îi pune și făină. Și o lama. Ce? E ușor, Ai ușor cuțitul, da. foarte frumos cuțit. Mă încoleac să pășească, ele să fac mai roșioare, mai frumușele să fac și mai gustoase să fac. Acum să-i punem o țără de făină, coleac să roșească el și îi punem și făină o țără. Că să fie ciolomau mai, să nu fie zeamă goală, dar să fie așa o leacă, Mai deasă. mai, da. Făina spune acum, ori poți să o pui și pe urmă, adică le Și adaugi pe urmă. apă și Da, mai pui. dar eu pui acum că e mai gustoasă. Ia o leacă Eu făină. tot spun la început de atâta că pe urmă când după apă o adaugi, apoi să fac boțuri. Da. Și stai și Te te joci joci acolo, da. fiecare boțșor. Acum o pui că să mai ruminește o leacă și e mai gustoasă, ne pare. Și nu să fac așa gomăluși, cum spuneți dumneavoastră. Numai nu e deodată să iau salfetcuța. Și el drept deodată suge tot Da, apa toată- care toată este. zeama o suge. Toată zeama. Și eu și acum mai pun o țără de apă. Asta Dacă tot se se- face pe foc tare? Ori Acum la un moment îi pui oricare... apă, îi dau focul încet, o îi pui apă și focul încetșor. I-am dat tare că pui tânăr. Trebuie să prajească. Da. Și i-am dat tare că pui tânăr. Când e găina mai bătrână, îi punem îi punem o țără de apă, punem o loie, îi dăm drum la carne tot și până punem o țără de apă, îi punem capacă și focul încet. Și încet să pregătești. Dar pui tânăr, deodată trebuie să-l ia focul, el e tânăr, el dacă îl fierbe mult, el să asta... Chică carne de să- pe oasă. Chică toată carne de pe oasă. Eu să-mi iau o cănuță, turnăm o țără de apă și îl lăsăm acum. Apă trebuie de adăugit cât? Așa ca să prevadă prin carne? Da, să vadă carne. Acum noi să ne uităm. Țara să mai pui. Da, un miros gustos. Puiușor de casă, tânăr. Asta îi mai pui o țără de apă. Încă o țără îi mai punem și îi punem căpăcuța și îl lăsăm să fiarbă. Все, noi mai mult nu mai punem, că lui a să fie destul. Все, îl lăsăm tot așa și el o să înceapă încet o să îi punem căpăcuța. Așa, să șearbă Și se fiarbă încet. Все. Noi pe el l-am așezat. Începem mămăligă? Da. Sau de acum? Uite, apa fierbe de apa mămălig. gata, șerbe. Так. Punem o țără de sare. Sare îi punem. Dă-ne încă o leacă. Все. Все, să nu fie mult. Și acum punem câte o țără punem făină. Făina trebuie să fie mai mașcată. Mai mașcată, că atunci mămăliga e mai gustoasă. Acum nu mai este făina care era înainte. Era eu o știu, făină, gustul e altul. cu totul și alt gust și mai greu să fierbe. Asta de care în tipul de astăzi, ea să fierbe o leacă mai greu. Și am câte o țără, câte o Să țără. schimbați, primești că sorturile este de păpușoi. De păpușoi, nu mai sunt aia care era. Ca să poată să crească prin alte regiuni mai... Acolo eu zic că putem să stângem. Все, eu aici o opresc, dragă. Все, gata. Сейчас быстренько пока, acum până de asta încet, așa, să-i dăm și la asta încet. Uite așa, câte o țără. Cam cât la cât apă puneți ca la cât făină de păpușoi și ori la ochi? Eu fac la ochi. La mine de acum, nu, ca să asta el vine, El vine ca o
Cum, o cașă de orez de astea, adică 1:2? Orezul pui la 1 kg, pui 250 de grame de orez. La 1 kg de apă, eu pui 250 de grame de orez. La gricică pui 2 pare de apă și un par de gricică pui. 2 la Eu 1. putetele șerp cu 1:2. Și uite așa, câte o țâră îi pui și o lăsăm să fiarbă. Până noi acum strecurăm chiroștele, ea mămăliga fierbe. Să nu se facă gomulos, trebuie să amestecăm așa, nu și-a dat acolo. Amestecăm. La mămăligă, ies primești că e gata atunci ca când se face mărginuța asta, care se juchești singură. Da, când se face mărginuța asta, se ruminește. Uitați-vă cum s-a luat, vedeți? Uite cum da. Asta E așa de parcă s-o scoașe. Da, uitați-vă, uite cum se ia. Vedeți? Ea s-a luat singură. Asta înseamnă că de acum mămăliga noastră e gata. Da, uite așa, apucănem. Stați că 99 de cârpi, mă. Câte cârpi n-ai adus la bucătărie, totul mai puțin. Tot puțin. Da. Să iau cu ajutorul Domnului. Așa. Uitați-vă la ea, bravo! Super! Și, давай, tocana, pune, da. verdețurile, pune-le, usicana, țața. Na, verdețurile. Începem să o tăiem frumos. Uitați-vă la ea, de frumoasă. Da. Ne-am stăruit. Uite așa să facem mămăliguța la noi. Foarte gustos. Uite, astea sunt bucatele noastre, gustoase, tradiționale. Ediția de astăzi a ajuns la sfârșit, dar noi v-am arătat doar o parte din bucatele care au fost pregătite pentru noi de doamna Aculina. De aceea, în emisiunea viitoare, neapărat va fi continuare. Iar eu vă reamintesc că alături de dumneavoastră am fost eu, Tatiana Nidelcu, și echipa UA Odessa. Vă dorim multă sănătate și toate cele bune. La revedere!